Aici am comandat din campania 5 de la Avon. Acesta este catalogul. Am două cutii mari și una mici. Încep cu aceasta pentru că este mai grea. Aici am câteva hârtii, o eșarfă, este pe comandă, un BB cream de la Eniu, o spumă pentru zona intimă, mai am acest porfar tot pe comandă, arată foarte bine. Aici nu văd unde scrie în română. Este un ceas, este pe comandă, este pentru bărbați. Un săpun lichid Logon din gama Senses. Am comandat 3 măști detoxifiante din gama Eniu Clinical. Erau la 25 de lei bucata, erau la ofertă. Aici am apa de toaletă Encanto, tot pe comandă, o cremă de față Nutra Effects 45 plus, tot pe comandă. Aici am un spray pentru corp de la Encanto. Trebuia să-mi vină data trecută pentru că am comandat tot setul, dar nu era pe stoc și mi-a venit acum. Văd că am primit portofelul și eșarfa pentru că am avut comandă în campaniile trecute. Arată foarte bine. Sincer, îmi place foarte mult. Cam așa arată și portofelul. Eșarfa poate am să o desfac mai târziu. O mini apă de toaletă Today, tot pe comandă. Eu am comandat plăsuțe mici și medii. Un burete de baie. Arată foarte bine. Aici am un aftershave pentru bărbați, un gel de duș pentru bărbați din gama Men, un elixir de baie din gama Planet Spa, două ape de toaletă Silky Soft Musk pe comandă. Wow, văd că am primit și umbrela tot din aceeași gamă. Dacă nu am să uit, am să vi le fac poze ca să vedeți mai bine. Sincer, mă bucur că le-am primit. Eu mi-am comandat acest porfar din gama roz. Arată foarte bine, este roșu. Da, îmi place foarte mult. Un gel de duș cu măr și mai avea ceva. Arată bine, are 200 de ml, este din gama Naturals. Aici am cercei vet, sunt ai mei, am comandat de pe broșura reprezentanților. Sunt din aceștia care pot schimba, cum ar veni 3 perechi de cercei. Arată foarte bine. Mă bucur că i-am comandat. Am primit apa de parfum incandescent la 30 de ml pentru că am avut produse Eniu în valoare de 100 de lei. Un mini gel intim. Un spray pentru picioare din gama Footworks. Acesta este tot pentru picioare. Acesta știu că neutralizează mirosurile. Ăsta are 100 de ml, ăsta are 75, este al meu.
Noul catalog al campaniei 7. O apă de coloane pentru copii. Aici am rimelul Marc. Tot pentru bărbați este acest aftershave la 100 de ml. Aici am vreo 15 cataloage din campania 6. Mai am o cremă pentru picioare. Un tratament de păr din gama Advance. Pe acesta cu rimelul și era și o ojă, le-am primit eu pentru că am avut comandă de 320 de lei. Pe comandă am avut și acest body spray pentru corp din gama Encanto Irresistible la 100 de ml. Trecem și la a doua cutie. Aici am factura. Un gel de duș Logon la 720 de ml. Aici am o geantă de astea manei. Poate am să o desfac și am să vă arăt în poză. Mai am un gel de duș Extreme pentru bărbați. Loțiune de corp Encanto era la setul cu spray-ul. Un gel intim la 300 de ml cu mini gelul și spuma aceea erau la set. Le-am comandat de pe broșura My Even Magazine la un preț destul de bun. Aici am câteva pliante. Un spumant de baie din gama 9 la 500 de ml. O vopsea de păr din gama Advance, nuanța 565. Văd că am primit și geantă, cred că este aici. Tot așa, pentru că am avut comenzi mari, am să vi le arăt la final în poze ca să le vedeți mai bine. Sunt foarte încântată. Mai am și această cutie micuță. Aici am, știu că sunt pentru picioare, pernițe protectoare de pe broșura My Even Magazine. Și acestea le-am comandat tot pentru mine ca și cealante. Vreau să le pun în pantofi să nu mai am probleme. Am comandat câteva mostre de fond de ten. Pe comandă am oja aceasta Hot Catch. Asta Cinders and Ash. Încă două fonduri, mostre de fond de ten. Un balsam de buze cu miere. Un ruj din gama Color Trend în nuanța Stylish Nude. Unul din gama Matte în nuanța Hibiscus Blossom. Un creion de ochi nuanța Cosmic Brown. Saturn Grey. Emerald. Smoky Diamond. Black Brown. Aici am un ruj black. Super Definition. Purple Punch. Pe acestea le-am avut pe comandă. Încă un balsam de buze Berry. Unul Avon Care. Aici am o pensetă. Încă un ruj Raspberry din gama mată. Mai am câteva mostre de parfum, câteva flyere,
Și ultima pereche de cercei este a mea, am comandat-o de pe broșura My Even Magazine. Și arată tare bine. Mai vreau altă pereche, erau albaștri, dar nu era un soc. Cam aceasta a fost comanda mea, revin cu pozele pe data viitoare.